Bună ziua, prieteni! Suntem undeva pe Valea Oltului. Este foarte cald afară, 37-38 de grade. Suntem într-o sâmbătă și împreună cu prietenul meu din copilărie, Dan, încercăm să ajungem până la o cascadă. Unde altundeva decât în Valea Oltului, Deci, cele mai frumoase locuri ale noastre. Dan, ne descrie-ne unde suntem mai exact. Suntem pe Valea Oltului, acolo unde toată lumea stă în blocajul rutier. Așa, pe Valea Puturoasei, unde, haideți să vă arăt aici cum se formează un lac de pe Valea Puturoasei, unde se întâlnește de fapt cu Oltul. E scăzut în perioada asta că avem secetă, dar este o zonă extraordinar de frumoasă și încercăm să ajungem la niște cascade. Cred că mai vine cineva, probabil tot cu același gând, și să vedem cât de frumoase sunt cascadele acolo. O vale răcoroasă, totul frumos. Ne-am echipat pentru vipere. pentru vipere, pentru căpușe. Da? Eu mi-am luat. Salut. Ok, să-i dăm drumul. De altfel am văzut și de sus, e scăzut într-adevăr lacul și cred că momentul cel mai bun ar fi spre toamnă, când sigur poate nu o să mai fie seceta. Dar hai să mergem în continuare, poate ridicăm și drona și cu o imagine foarte frumoasă de deasupra Văii Oltului și să găsim cascadele în Valea Răcoroasă. Cam abrupt aici. Aici mai de mult a fost ca un fel de baraj. Oprea acest baraj viiturile, dar în timp apa a săpat în el și arată cum vedeți. Greu al naibii la dreal, la 100 de kg care le-am, greu, dar frumos. N-am mai fost într-o ieșire așa de foarte mult timp. Probabil de când lucram cu Valiconea și mergeam pe munți. O mai mulțumesc prietenul meu Dan pentru această ieșire. Continuăm.
Și am ajuns și la cascade. Ia uitați, priviți ce minunăție. La nici 300 de metri de strada principală. Mai dificil accesul până aici, dar merită. Uitați-vă. Și cum suntem tâmpiți și nu ne putem abține, trebuie să facem și o mică băiță în cascadă. Trebuie să ne recorim, nu?
Ok, s-a terminat și aventura noastră. Pe ziua de astăzi. Pe ziua de astăzi, da. A fost o ieșire super ok, ne-am încărcat bateriile. Trebuie să revenim. Trebuie să revenim cu alte imagini și din alte locuri. Da. Și poate când și lacul o să aibă apă în el. Da, Lacul vom face niște filmări și atunci, dacă vă ține fizicul, e traseu un pic mai greuț, dar nu imposibil. Puțin abrupt, dar vegetație căzută, ați văzut căzuți, ce frumusețe de cascadă și ce minunat este acolo. Vă așteptăm. Vă așteptăm și urmăriți-ne și pentru alte locuri frumoase de la noi din județ.